și loc, nu aveam hârtia, era la lumina sa. De asemenea, doamna primarul Ionuță Steluța de la Romanu. Da, după ce săptămâna trecută am anunțat și v-am prezentat trecerea de partea binelui a unor colegi primari, la nivel de PSD a început o agitație foarte mare. A fost convocați, sunați, amenințați, sugerat că li se taie fondurile, că își pierd mandatele și așa mai departe. Evident, niște porcării, că nu-și pierd mandatele dacă își anunță susținerea, doar dacă sunt de un alt partid. Cu ceilalți am convenit următoarea chestie. Ca să protejăm psihic pe colegii de la PSD, nu-i mai anunț. Am anunțat pe cei doi de la Romanu și de la Jirlău. În rest, să fie liniștiți că e bine. Nu-și mai pierde nimeni mandatul, nu mai amenință nimeni. Să aibă surpriză la alegeri. Hai să o facem ca să fie bine, să nu fie rău. De asemenea, o chestie care pe mine m-a întristat, dar nu mă pot abține să nu vă spun. Am răspuns la întrebarea unei dintre noastre, îmi cer scuze, nu mai știu cine m-a întrebat, ce relație am cu foștii colegi de la PSD. M-am spus că din punct de vedere politic suntem adversari, din punct de vedere uman, dacă cineva are o problemă, unde pot să ajut, la două noapte îl ajut. Am primit, după ce au citit din ce a scris dumneavoastră, am primit aproape 30 de telefoane de la foști colegi din PSD, care mi-au spus, mai în glumă, mai serios, că nu-i chiar aici blec. Fiindcă tu spui că la două noapte, dacă au o problemă, te dai jos din față și ajuți. Iar ei, în momentul în care am avut acel incident și am fost în spital, noi am fost certați, spunea fiecare nume personal, am fost certat, fiindcă ți-am dat like și mesaj de sănătate, fiindcă există o monitorizare foarte strictă la PSD și la PSD Brăila, despre comportamentul de pe Facebook și electronic al membrilor PSD. Ca să vedeți unde a ajuns nebunia și disperarea. Fie cineva certat că dorește sănătate, altcuiva. Se pare jenant, știu și cine, dar am spus-o ca să știe că știu. Și să știe și că mesajul a fost foarte pus primit de către membrii PSD, că li s-a reproșat acest lucru. Spuneau și din colegii primari, am întâlnit ieri cu câțiva, am fost în județ, împreună cu doamnă deputat. Totuși, un primar să fie sunat, un primar de localitate, de oraș, să fie sunat de către un membru PSD, să fie certat că nu a pus pe Facebook, că nu a postat, distribuit realizările extraordinare în domeniu, într-un domeniu de pe site-ul PSD, mi se pare un pic jenant. Om, acela o făcea dacă simțea și dacă credea în porcările acelea. Tratându-le ca niște porcării, evident că nu le-a pus. Sunt certați de la Brăila, de la centru, domnule, dar tu mai ai distribuit, dar tu mai ai pus. Și vezi că ai patru membri de acolo care au dat like la Pro-România, cu Miroșu, cu Tudor sau Rupontu. Efectele sunt exact pe dos. Am aici un dosar, un teancă. La rugămintea președintului de organizație de la Mărașu, tot așa, las-o așa, nu o facem publică. M-am rugat să o facem publică. Organizația Mărașu, 100 de oameni au trecut la România cu adeziuni. Da? Cu tot. Că chiar nu mai suport. Doar că mâine va avea loc o interesantă a PSD-ului la Mărașu. Nu mai știu, mai sunt încă 2-3 care nu au venit la noi sau... Cine a rămas? Din fost organizația PSD, sunt doi vânzători care au vândut. Am înțeles, o să ducă peste cei doi să vadă ce fac și o să-i caută pe cei ăsta. Ceea ce vreau să atrag atenția este că, cum colegii, înscrierea într-un alt partid, a unui membru, duce la demisia automată din fostul partid, dacă a fost membru. Așa că noi nu suntem obligați, nici noi, nici membrii de partid, să anunțe PSD-ul că ei nu mai sunt membri. Să facă bine. Conducerea PSD-ului să și caute.